Ostași, aranjați-vă arcurile. Infanteriști, pregătiți-vă să avansați. Înălțimea voastră și conducător suprem al armatei? Va durea cumva tare? Liniște! Voi ar trebui să fiți poporul mării, cei mai de temut inamici ai Egiptului. Ei nu se temeau de durere. Norocul lor. Încărcați! Ia! Auci! Auci! Au! Miauci! Auci! Tot! Acum ce ai mai făcut? N-am făcut nimic. Ori profesorul Behdeti s-a îngrășat, ori... Set a dezlănțuit un demon din adâncurile înfricoșătoare ale lumii de dincolo! Apărătorul. Acest demon oribil trebuie distrus imediat. Nu este un demon, Tut. Este un mot ostivuitor. Asta ce piatră o fi? Încă un tribut adus magnificiei mele, fără îndoială. Fără îndoială, o monument de modestie. Wow! E Ramses al IX-lea! Tatăl! Meu! Oh, Ramses, mare conducător și tată înțelept, sunt și voi fi întotdeauna umilul și adoratorul tău, fiu. Umil? Adorator! Ca și mine, tatăl meu a fost un mare faraon, dar a fost totdeauna și un mare comandant de armată. Se spune că rezista multor atacuri ale poporului mării. Da, tatăl meu a fost cunoscut peste tot ca și marele apărător. Hei! Aceste hieroglife vorbesc despre oglinda lui Isis. Tatăl meu era în căutarea acestui artefact. Era chiar un egiptolog desăvârșit, nu-i așa? Da, a fost. Oglinda lui Isis deține vaste puteri magice. Tatăl tău a găsit-o vreodată? Nimeni nu știe. A dispărut într-o expediție în Egipt în timp ce o căuta. Pur și simplu. Oh, Cleo, știu cât de mult îți lipsește. De aceea vrei să fii egiptolog? Ca să-ți onorezi tatăl? Iubesc arheologia și istoria Egiptului, dar într-un fel, cred că o fac în cinstea lui. Și eu trebuie să-mi onorez tatăl. Voi dovedi că sunt un mare comandant al armatei. Nu trebuie să fie exact ca și tatăl tău. Măreția unui faraon se câștigă pe câmpul de luptă. Tut, sunt o mulțime de moduri prin care să devii măreț. Ar trebui să găsești ceva care să ți se potrivească. Și oricum tu nu ai armată. Ba da, am! Tu și Luxor. Îmi pare rău, Tut, sunt ocupată. Oricum, mare apărător, ce vrei să aperi? Inamicul este mult mai aproape decât îți închipui. Un inamic pregătit să atace. Nu ai expoziție despre vikingi? Eu sunt singurul rege de aici. Nu, ei sunt dușmani înfricoșători ai Egiptului, poporul mării. Termină, Tut, sunt niște manechine de plastic. Am vechiul jurnal al tatălui meu. O să văd dacă a scris ceva despre monumentul ăsta de piatră. Luxor, intră! Regatul meu este amenințat, dar nu are teamă. Îi voi spulbera pe acești invadatori străini. Sire, îmi permite să vă spun cât de tare arătați în uniformă. Mulțumesc! Soldat, fără vorbărie în rânduri. Ca și tatăl meu, voi conduce personal primul atac. Sire, este o strategie foarte bună. Luxor, uită-te la arma aia caragioasă. Nu e de mirare că barbarii ăștia sunt atât de barbari.
Asta nu e o armă, este Gjallarhorn, suflat de către zei care semnalau invazia Valhallei de către giganți înghețați. Giganți înghețați, ha! Stai puțin să-mi guste furia. Este vremea pentru o bătălie glorioasă. Ține asta! Sire, iar a intrat într-o păcăleală? Am nevoie de întăriri! Întăriri! Acum! Luați-mă de aici! Un inamic eliminat, unul picat. Încărcați! Ține asta și asta, diavol al mării! Întăriri! Am nevoie de întăriri! Vine! Redundantule! Eu, eroul Tutankhamun, mi-am onorat tatăl, Ramses al IX-lea. Eu singur i-am învins pe invadator și mi-am salvat regatul de la o distrugere sigură. Ca și tatăl meu înaintea mea, am apărat. Luxor mi-a spus ce s-a întâmplat. Deci slujitorul meu de încredere ți-a spus cum am câștigat o victorie glorioasă din fălcile rușinoase înfrânge. Nu, a povestit cum te-a scos de sub un manechin de 2 ori. Nu ai auzit de secretele militare? Tot. Să dai la o parte niște momâi fără apărare nu e exact o victorie triumfătoare. A fost cea mai mare victorie de când tatăl meu a învins poporul mării. Mi-am zdrobit inamicul. Eu Ai dreptate. Pe cine păcălesc? Nu sunt războinic. Nu mă voi ridica niciodată la nivelul măreției tatălui meu. Fii atât de dur cu tine. Ești un copil. Și oricum, ai făcut o mulțime de lucruri mărețe până acum. Știu asta. Ha! Dar am nevoie să-mi demonstrez genul militar. Mă rog, dacă ai nevoie de mine, sunt în biroul directorului să citesc jurnalul tatălui meu. Cleo are dreptate. Am nevoie de un inamic adevărat ca să apăr. Și o armată adevărată pe care să o comand. Ha! O voi chema pe Sekhmet, zeița războiului, să mă aprovizioneze cu o armată pe măsură și inamici. Înălțimea voastră, poate că ați uitat ultima dumneavoastră întâlnire cu Sekhmet, când a încercat să distrugă toată umanitatea. Aia... Da, asta e ceva total diferit. Mare Sekhmet, ochea lui Ra, protectoarea binelui și anihilatoarea răului, te rog, răspundem rugăminților. Care este rugămintea, tinere Tutankhamun, a? Sekhmet, adu-mi o armată puternică pe care să o comand. Și un inamic pe care să-l spulber. Îți dau 2 soldați pe care să-i comanzi și 2 soldați inamici cu care să lupți. Mulțumesc, măreață și puternică. 2? Ca să nu faci prea mult haos, micuțule Tutankhamun. Mă gândeam la mai mult de 200? Îndrăznești să-mi comentezi darul meu generos pe care ți l-am făcut? Nu fi ridicolo, 2 este perfect, este excelent. Așa e mai bine. Tutankhamun, fiul al lui Ramses, noi suntem Vostret și Vahanah. Ne înclinăm în fața ta și suntem gata să te urmăm în lupta glorioasă. Serviciul tău în armata mea nu mai este necesar. Ești scos în rezervă cu onoruri. Și acum, inamicii, tinere faraon. Folosește-ți armata cu cap împotriva acelor invadatori barbare ai regatului tău, sau vei regreta pentru totdeauna această rugăminte. Nu e chiar armata ca la Sirians, dar e un început. Înainte, ca să pot să mă ridic la măreția tatălui meu.
Acoperiți în flancul în timp ce eu, personal, voi conduce primul atac. Încărcați! Atac! Mă scuzați. Ce șmecherie mai e și asta? Pe de altă parte, cred că voi comanda dintr-o poziție din spate. Vosret? Vahan? Care sunt ordinele tale, gloriosule faraon? Oare ce-ar face tata? Faraonule, ordinele tale, spune! Nu e atât de bun ca Ramses. Dacă a mers pentru ei? Ar fi trebuit să știu că a fost o idee greșită. Acest pământ ciudat este plin de comori. Și am spus să stea departe de probleme. Avem ce vâna pe aici. Ia uite. Monstrule, gustă oțelul viking! Monstrule, gustă oțelul viking! Sunt înratat ca și comandant. Sire, ratat este un cuvânt prea dur. Prefer provocare în a conduce. Tentativele mele amărâte de a fi un războinic au adus dezonoare numelui de Amun. Este doar o mică bătălie pierdută. O, plângăciosule, vei triumfa. Nu. Cariera mea militară s-a terminat. Ce s-a întâmplat aici? Ce s-a întâmplat cu ce? Bine, am adus la viață poporul mării ca să-mi dovedesc abilitățile mele militare. Nu văd poporul mării. Au plecat să jefuiască orașul. Dar care e diferența? Eu sunt un ratat și niciodată nu mă voi ridica la nivelul tatălui meu. Tu nu spune asta, ești... Au plecat să jefuiască orașul? Trebuie să faci ceva. Pot să-i cer lui Sekhmet să rezolve problema. Ia fă! Ce să furăm noi de aici? N-am văzut niciodată niște acoperitoare de picioare așa de minunate. E clar că sunt încălțările zeilor. Trebuie să le avem? Da! Ce fel de vrăjitorie poate fi asta? Poate că putem intra în această fortăreață încântătoare a acoperitoarelor de picioare prin portița asta mică? Eu cred că avem nevoie să spargem poarta asta cu un berbec de stejar. Sekhmet, zeița războiului, ascultă-mi ruga. Îți cer să ștergi rugămintea pe care am făcut-o în numele meu. Îmi pare rău, tinere faraon. Ca lider, problema asta trebuie rezolvată de tine. Dar am încercat și am rătat. Tatăl meu ar fi putut să-i oprească, dar eu nu pot. Tatăl tău și-a folosit propriile puteri ca să-i învingă pe inamici. Descoperă-ți puterile și victoria te va urma. Sekhmet avea dreptate. Tatăl tău nu ar fi vrut să fie o copie fidelă a lui. Ar fi vrut să fii măreț în felul tău. Ai dreptate.
Trebuie să mă opresc să mai fiu ca tatăl meu și să încep să fiu eu însumi. Dar cum? Poți începe făcând curățenie unde ai creat dezastru. Dezastru? Vikingii, tântălăule! Da! Aș putea să-mi demonstrez că sunt un vrednic oprind poporul mării. Victoria încă poate fi a mea. Adevărat, sire, dar mai este o mică problemă. Cum îi putem aduce pe vikingi înapoi, aici? Am o idee. Oh! Pe barba lui Odin ăsta e un copac ciudat. Oh, este adevărat, dar asta nu se potrivește unei lame adevărate a vikingilor. Deci ideea ta măreață este să le spargi timpanele. Nu. Cornul înștiințează poporul mării că au fost invadați. Și crezând că Valhalla este atacată de către giganții înghețați, se vor reîntoarce să o apere. Genial, sire! Și când se vor întoarce aici învârtind topoarele lor vikinge, ce se va întâmpla? Atunci îi vom învinge. Ho! Strigătul Gjalahornului! Valhalla este atacată! Îi vom zdrobi pe inamicii noștri! Da! Și vom fi neriloși! Să înceapă lupta! Pregătiți-vă să vă întâlniți sfârșitul, giganți înghețați! Giganți înghețați? Planul meu a mers. Da, pomposule, să-i aduci înapoi la muzeu pe vikingi, asta e bine. Dar să fim în muzeu cu vikingii nu e prea bine. Nu-ți face griji, Luxor. Toți marii conducători au un plan. Și fiind un mare comandant, cu siguranță că am un plan. Voi, giganții înghețați sau conducătorii voștri? O să suferiți pentru că ați invadat Valhalla! Tot? Acum poate că e timpul să dezvălui mărețul tău plan. Desigur. Fugiți! Inspirată strategie faraonul meu, nu m-aș fi gândit niciodată la fugă. Câteodată retragerea e cea mai bună strategie. Dar acum ne oprim. Nu prefer să alergi, confuzule. Nu, numai Cleo. Du-te, pe acolo. Grăbește-te. Ești sigur? Da, o să fie bine. Luxor, ia asta și înfășoară în jurul stâlpului. Stai! Ha-ha! Ha! Pitic al gheții! Stai! Plecați-vă în fața celui care este. Ai reușit! Iartă-mi intervenția, sire, în bucuria victoriei, dar mi-e teamă că e puțin prematură. Vikingii se trezesc. Prostii! Înfrângerea lor este definitivă. Coiful meu este plin de albine înfuriate. Oricine a provocat asta va plăti cu vârf și îndesat. Spune că înfrângerea lor e departe de a fi finală. Stați liniștit, o să vin cu un alt plan genial. Acum că știu secretul încrederii în propriile mele instincte, va fi ușor. Fii fără frică, tinere rege! Folosind subterfugiul ca să învingi forța brută, arată că ai câștigat înțelepciunea sinelui. Pe toți zei! Ce magie ciudată se întâmplă? Bravi războinici! Ați fost niște inamici demni și vă onorăm. Acum, întoarceți-vă de unde ați venit! Da, și să nu vă mai întoarceți, că altfel veți primi mai mult decât atât și vă voi distruge.
Îți sunt veșnic îndatorat, mărețe Sekhmet. Ca și tatăl tău înaintea ta, ai condus cu înțelepciune, Tutankhamun. Există vreo șansă să nu intre în cap chestia asta? Eu cred că nu. Trăiască Tutankhamun, marele apărător, dreptul moștenitor al tatălui său. Faima este dulce, dar nu la fel de dulce ca și înțelepciunea cu care am înfrânt pe invadatori în felul meu, în loc să-mi copiez tatăl. Sunt sigură că ar fi mândru de... Hei, atenție! E ceva lipit acolo. Cum? Ce? Cred că e oglinda lui Isis. Ce, a cui? Oglinda lui Isis. E artefactul pe care îl căuta tatăl meu. Și l-ai găsit. Împreună am găsit-o. De-abia aștept să-i arăt mâine directorului.